Bună, dragilor, și bine ați venit la previziunile pentru miercuri. Să știți că ziua de miercuri este ceva mai liniștită, în mare parte, da? Tot se simt cuadraturile alea de pe cer, tot se simte toată tensiunea asta care este în lume, că este o săptămână nebună, ca să fiu sinceră. Mai urmează evenimente, se mai întâmplă lucruri, dar ziua de miercuri vine cu decizii importante, vine cu multe clarificări. Să știți că tot miercuri Pluto intră în mers direct, oficial, prin semnul Capricornului. Iar asta înseamnă că ne ajută să mai facem anumite schimbări, ne ajută să ne mai învingem anumite frici, ne ajută să ne schimbăm puțin forma de organizare. Da? Ne ajută foarte, foarte mult. Este în egală măsură, să știți, și o zi de miercuri în care pot apărea rezultate pozitive, pot apărea rezultate benefice. Lucrurile se pare că sunt ceva mai pozitive pentru toți, pentru că există recompense pentru ceea ce am muncit, pentru ceea ce am făcut. Pentru că este o zi foarte, foarte bună să ne îngrijim puțin de propria persoană, mai mult decât atât. Tot această zi poate să vină cu un succes, cu o bucurie, cu un noroc, ceva frumos acolo care se petrece, niște decizii care se iau pentru îndeplinirea unui scop, pentru îndeplinirea unei misiuni pe care fiecare și-a propus-o. Poate să fie o zi bună în relația cu autoritățile, în relația cu șefii, pe tot ceea ce ține de reputația noastră, de imaginea noastră socială. Da? Este o zi bună. Să știți, chiar este o zi bună. Cred că e aproape singura din săptămâna asta care e ceva mai liniștită. Teoretic și eclipsa de soare e liniștită, dar să spunem că când bate trecutul la ușă, bate bine de tot. Bun, vă reamintesc de aplicație, da? Tarot by AI. În momentul în care noi discutăm, se lucrează încă la ea, așa că din ce mi s-a spus, cumva, începând cu marți seara, va fi disponibil, da, și va funcționa pentru cei care, știu eu, aveți probleme pe anumite dispozitive. Este indicat, nu știu, ori o dezinstalați, ori o instalați, iar este posibil să vă apară acolo și un buton. Nu prea mă pricep eu la partea aceasta, dar așa mi s-a transmis. De asemenea, ce să vă mai spun, vă invit la previziunile pentru această săptămână, pentru că, da, se întâmplă tot felul de lucruri interesante. Avem și uite și joi avem două evenimente mari. Marte schimbă zodia, e la grad exact opoziția dintre Lilith și Saturn, care, repet, mie nu-mi place. V-am spus de foarte mult timp că ceva o să mai întâmple în lume și se vor mai întâmpla lucruri, să știți. Acum nu vreau să-mi dau părerea, dar vineri la fel, e o zi intensă, sâmbătă e eclipsa, deci chiar vă invit acolo, aveți și ritual pentru eclipsă, pentru fiecare zodie în parte. Bun, și dacă vreți să mă ajutați aici, dați un like, dacă e și doriți, e gratuit, lăsați un comentariu, dați videoclipul mai departe și dacă vreți să mă ajutați, recomandați aplicația unui prieten drag vouă. Bun, hai să vedem așadar ce se întâmplă pentru fiecare zodie în parte, pentru că este o perioadă cu adevărat intensă, stresantă, până când și eu o simt, da? Se trăiește așa la plus infinit, însă există și rezolvări, da? Există și rezolvări. Zodia Berbec, dragi berbeci, pentru voi este o zi în care munca, da, este importantă și undeva spre seară primiți o recompensă, primiți ceva bun. Legat de banii voștri, legat de ceea ce faceți, primiți o veste bună. Pot fi chestiuni care apar acolo din zona străinătății, pot fi vești bune legate de acte, legate de ceva ce în sfârșit se rezolvă. Pentru tine, Pluto intră în mers direct pe casa 10, asta înseamnă că se mai rezolvă acele probleme legate de șef, de cariera ta, de reputația ta. Este un moment în care se iau decizii importante, începând cu ziua de miercuri, până intră Pluto înapoi prin Vărsător. Deci mai ai timp să mai faci niște schimbări importante pe acolo. Hai să vedem, dragi berbeci, și am început cu împărăteasa. Exact cum spuneam, pentru tine este o zi cu abundență, este o zi cu bucurie. Turnul, 5 de spade, deci este clar aici că se rupe un compromis. Ceva se rezolvă, ieși dintr-o situație toxică, ieși dintr-o poveste mai puțin plăcută. Unii puteți avea conexiune cu o femeie sau cu o persoană care este ca o mamă.
Mai văd aici faptul că în această zi te vei concentra foarte mult pe confortul tău, iar unii berbeci posibil ca în ziua de miercuri fie să renunțați la un aliment pe care îl consumați sau cine știe, poate să aveți surprize legate de alimentație. Deci fiți puțin atenți pe partea aceasta și puteți avea o legătură cu zodia Balanță, zodia Taur. Temperanța au o conexiune cu zodia Săgetător. Văd că pentru tine este o zi foarte, foarte puternică, da? Marte e pe ieșire din balanță și se pregătește acolo, da? Ceva se rezolvă pe jumătate astăzi sau poate să fie o zi bună pe revederi, o zi în care ți se cere să ai răbdare și e complicat cu răbdarea. Pentru tine, 8 de spade, ultima carte, e ca și cum, uite, vrei să ieși dintr-un blocaj, vrei să ieși dintr-o situație. Este bine, dragi berbeci, să lăsați anumite idei deoparte, da? Să lăsați anumite idei deoparte, să încercați să acționați. Dar, în primul rând, v-aș recomanda aici să vă și detașați puțin de situații. Zodia Taur. Dragi tauri, pentru voi este o zi bună, o zi în care primiți niște vești destul de interesante, aș spune eu. Legate de o bancă, legate de persoana iubită, de o afacere, ceva se rezolvă, primiți niște vești bune, ceva acolo drăguț se întâmplă pentru voi. De asemenea, pentru alți tauri, vedeți că este o zi bună pe dragoste, cel puțin miercuri seara este un moment bun să clarificați ceva, să rezolvați o situație anume. Și pentru tine, Pluto intră în mers direct pe casa nouă, asta înseamnă că încep să se mai rezolve așa din anumite probleme legate de studii, de acte, chestiuni legate de principiile tale de viață, relația ta cu divinitatea. Uite, e un moment în care ai ocazia să-ți învingi o teamă, da? Să-ți învingi o teamă. 8 de spade. Prima carte. Ok. Temperanța. Ceva se rezolvă pe jumătate sau este o perioadă în care este nevoie să aștepți. Aștepți un răspuns, aștepți ceva anume și e ca și cum te gândești doar la lucrul respectiv. Doar la lucrul respectiv. Unii poate vreți să vă împăcați cu cineva sau încercați să găsiți un echilibru. Și avem 10 de spade, un final, deci ceva se închide, ceva se finalizează. Poate să fie și o zi în care pur și simplu poți să te simți așa puțin copleșit dintr-un anumit punct de vedere. Iar ultima carte, 3 de bâte, deci avansezi dintr-un anumit punct de vedere, urci, ceva crește, ceva înflorește, poți să faci un drum scurt undeva anume. Mai văd aici. Și niște discuții frumoase cu persoana iubită, cu o persoană cu autoritate asupra ta, niște vești bune care apar pentru tine. Zodia Gemeni. Dragi gemeni, pentru voi este o zi în care, știți cum, fie sunteți concentrați pe casă, pe familie, pe viața asta privată, fie pentru alți gemeni sunteți prinși așa, mai ales în seara zilei de miercuri, pe o relație, o fostă relație, un fost prieten, un fost șef, un fost colaborator sau se reiau niște discuții acolo. Vezi că trecutul bate serios la ușă pentru tine și acum na, e o perioadă ciudată, da, din acest punct de vedere. Pentru tine, Pluto este în mers direct începând cu această zi pe casa 8-a. Asta înseamnă că reușești să mai rezolvi din acele probleme, mai ales legate de frici, legate de transformări, legate de banii altora, contracte. Deci se rezolvă multe lucruri, începând cu ziua de miercuri, da? Nu de miercuri gata s-a rezolvat, dar există o foarte mare predispoziție, da? În această zi să se mai rezolve din lucruri pentru tine. Închizi ceva, finalizezi ceva, ești foarte prins pe niște activități în această zi. Regina de monede pentru tine. Temperanța, deci temperanța asta cred că a apărut la toată lumea. Niște bani pe care îi primești, bani pe care îi dai, încerci să ai grijă de toată lumea, încerci să te împarți în mai multe direcții. Mai văd o legătură cu zodia Săgetător, Taur, Fecioară, Capricorn. Apoi avem Justiția. Poți să ai o legătură și cu zodia Balanță, dar văd aici o decizie care se ia privind o instituție, privind niște acte. Poate aștepți un răspuns important de undeva anume. Ultima carte, Regina de Spade, deci se clarifică ceva, se clarifică o situație, începi să vezi lucrurile tu mult mai clar.
Poate e ceva legat de o instituție publică, așa cum spuneam. Unii gemeni e posibil să vă simțiți puțin obosiți în perioada asta. Da? Obosiți și fiți puțin atenți pe partea aceasta de nervi. Da? Pentru că poate, nu știu, poate sunt doar eu, dar cu siguranță și voi simțiți chestia asta, că este o perioadă în care cu toții suntem așa un pachet de nervi. Și are legătură cu așteptare, are legătură cu niște bani, dar văd totuși că ceva se clarifică. Da? Ceva se clarifică. Zodia Rac. Dragi raci, pentru voi undeva miercuri spre seară aveți o discuție foarte interesantă. Poate este ceva legat de o ședință, de un grup mai mare de oameni, poate este ceva important legat de muncă, legat de familia ta. Iar unii raci cu siguranță aveți niște discuții poate pe zona de online, cu o rudă, cu cineva care este plecat undeva anume, dar văd și raci care își fac tot felul de planuri de viitor. Tot miercuri seara, uite, este un moment bun să ieși cu prietenii sau cine știe să reiei anumite discuții. Să rezolve anumite chestiuni, poate chiar legate și de acte. De ce nu? Apoi, Pluto pentru tine este în mers direct pe casa a șaptea. Asta înseamnă că se mai rezolvă și la tine din lucruri legate de acte, legate de relațiile cu ceilalți. Vezi că este vorba despre închideri, despre transformări acolo profunde, da? Nu merge chiar așa. Pot fi și chestiuni legate de relația cu un copil, relația cu persoana iubită. Și vom vedea și raci care vor mai pune punct la anumite relații, mai ales acolo pe unde nu vă simțiți bine, mai ales acolo unde nu vă simțiți bine. Momentan pot fi chestiuni legate de casă. 2 de monede, 8 de cupe. Uite, jonglezi aici între două situații, două locuri de muncă, primești bani, dai bani la rândul tău. Însă văd aici că unii ragi vă hotărâți serios să abandonați ceva, să renunțați la un anumit lucru. Și văd o lipsă de comunicare, da, care are legătură cu așteptare. Unii ragi posibil să vă îndreptați atenția foarte serios către trecut. Ce frumos era odată, ce bine era odată, însă vedeți voi, dragi raci, este nevoie să trăiți în aici și acum. Lăsați trecutul ăla în urmă, învățați lecția și tot înainte. Regele de monede, ultima carte. Aici poți avea o legătură cu o zodie de pământ. Taur, fecioară, capricorn. Dar vezi că este o zi pentru tine foarte puternică din punct de vedere material, din punct de vedere financiar. Este o persoană aici stabilă pe care te poți baza, o persoană muncitoare. Unii puteți avea o conexiune cu zona rurală, da, în această zi. E ceva aici care nu prea îți place ție. Zodia Leu. Dragi lei, o zi bună pe bani. Hai că e veste bună, nu? Da, o zi bună pe bani, mai ales spre seară. Spre seară, pentru că fie primești o veste bună legată de persoana iubită, de un colaborator, ceva legat de un copil, de o sumă de bani, se întâmplă ceva frumos acolo pentru tine. Rezolvi o chestiune într-un mod absolut fantastic. Și Pluto este în mers direct pe casa a șasea. Asta înseamnă că încep să mai rezolvi acele probleme legate de muncă, legate de rude, sănătate, rutina ta zilnică. Vezi că acolo mai ai niște schimbări de făcut, îți spuneam eu. Pentru că da, e nevoie să abordezi lucrurile diferite, am zis, de la nivel înalt, de la nivel înalt. Că trebuie să urmezi, cu alte cuvinte, sfaturile unui specialist pe un domeniu sau e nevoie să te informezi tu mai bine din acel punct de vedere. Hai să vedem, dragi lei, și avem lumea, uite, o bucurie pentru tine. Te bucuri de ceva. Lumea poate să reprezinte și un moment foarte înalt din punct de vedere energetic. Este ceva legat de un grup format din 3 persoane, niște colegi de la muncă, poate studiezi ceva, finalizezi ceva. Este ceva foarte mare. Și apoi avem Regina de Spade. Se clarifică foarte mult o situație. Unii puteți avea o conexiune cu o instituție publică, cu zona actelor. Dar și o legătură poate cu semne de aer, gemeni, balanță, vărsător. Da? Justiția. Uite că rezolvi ceva legat de acte astăzi sau iei o decizie importantă. Fie tu o iei, fie cineva din jurul tău.
Ultima carte, 7 de monede. Aștepți aici niște bani, aștepți un răspuns, dar unii lei e ca și cum vă simțiți mulțumiți, împliniți pentru că ați așteptat și pentru că ați primit un răspuns pozitiv. Ceva vă bucură, ceva vă entuziasmează pe voi extraordinar de tare. Zodia Fecioară. Dragi fecioare, e o zi bună pentru voi. Da, undeva miercuri seara a primit niște vești foarte bune legate de o persoană din familie, poate e ceva legat de zona străinătății, ceva legat de un contract, de un parteneriat, ceva plăcut acolo se petrece pentru tine. Pluto intră în mers direct pe casa 5. Asta înseamnă că este o perioadă așa în care se mai rezolvă din acele probleme legate de persoana iubită, de un copil, legate de o afacere. Pot fi chestiuni pentru alții, atenție, legate și de copilul vostru interior, plăcerea voastră, pentru că da, acolo se pot rezolva lucruri. Luați decizii importante. Și spre seară, deci dacă ai ceva de rezolvat legat de niște acte, de niște facturi, acum e momentul. Sau poate înveți ceva interesant. Regina de spade, 4 de spade. Poți să ai o legătură aici cu o zodie de aer, gemeni, balanță, vărsător, dar cred eu că este o zi în care tu analizezi lucrurile mult mai bine, te liniștești și poate chiar cine știe aștepți și o decizie legată de bani, poate o decizie legată de o situație, da? Aștepți să mergi undeva. Uite, e o zi în care tu vrei să te odihnești, vrei să te relaxezi, poate unii vă pregătiți pentru un drum, uite, 6 de spade sau ai de făcut un drum undeva anume, o schimbare. 2 de monede. O zi în care este nevoie să te împarți între două locuri de muncă, două relații, două situații diferite. Este și un moment foarte puternic pentru tine din punct de vedere energetic, în care vei conștientiza că e cazul să te împarți aici între mai multe situații. Primești bani, dai bani, se rezolvă ceva într-un mod absolut fantastic. Zodia Balanță. Dragi Balanță, e o zi în care odihna v-ar prinde foarte bine, da? Sunteți foarte prinși acolo pe tot felul de activități legate de muncă, legate de acte, da? Mai ales spre seară, legate de niște rude, niște conversații intense. Sunt niște discuții acolo care se reiau, da? Sunt niște lucruri care se reiau. Apoi, Pluto pentru tine este în mers direct pe casa a patra, asta înseamnă că încep să se mai rezolve acele probleme legate de viața privată, casă, familie, legate de trecutul tău, da, relația cu părinții și vezi că îți crește și intuiția începând cu această perioadă, simt eu aici să-ți transmit. Este un moment în care, nu știu, cam pierzi așa controlul asupra lucrurilor, da? Și atenție cu Lilith acolo că ți apasă niște butoane și îți poți face niște idei din astea și niște fixuri, nu știu cum să spun, adică te fixezi așa pe o chestie și nu-ți mai iese din minte, da? Și nu e ok. Și nu e ok că nu totul este ceea ce pare, da? Vezi că Venusa ta e pe lângă Lilith și împreună îți pot da niște idei și niște chestii care nu sunt neapărat cele mai bune. Este adevărat că îți crește intuiția, dar asta nu înseamnă că e nevoie să te fixezi pe o anumită chestie. Sunt niște discuții sincere, îmi vine mie să spun. Da? Regele de spade, 5 de bâte. Fai, un inamic aici, un inamic care vă agită. Vă agită. Poate are legătură cu niște planuri, cu niște strategii pe care le aveți. 5 de bâte înseamnă și o oarecare gelozie și o oarecare discuție în contradictoriu. Regele de cupe, uite, poți să ai o legătură și cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Însă, în general, să știi că este o zi în care tu vei da dovadă de o sensibilitate foarte mare. Așa cum spuneam, vei vedea prin oameni, te vei bucura de ceea ce ai. Iar ultima carte este Cavalerul de Spade. Știți cum, dragi Balanțe, vedeți că mai ales pe dragoste e cu durere mare în perioada asta. Dacă e și n-ați fost sincer, dacă e și partenerul n-a fost sincer, dacă sunteți în relația în care nu trebuie, da, o să vă supărați acum pe mine, dar aia e, da, vi se și arată și nu vă place că vă înțeapă. Păi da, vă înțeapă pentru că fie voi nu faceți ceea ce trebuie, fie nu sunteți cu cine trebuie. Da?
Pot fi discuții rapide care se petrec, pot fi reacții neașteptate din partea celorlalți, curiozitate, iluzii, văd aici, uite, iluzia aglomerată, dragi balanțe, mai detașați-vă puțin. Repet, Venus acolo vă face așa să fiți mai misterios, să vă concentrați pe investigații, pe tot felul de lucruri, dar fiți foarte, foarte atenți cu Lilith acolo, da? Că mai înseamnă și casa dușmanilor ascunși, deci fiți foarte atenți să nu fiți voi propriul dușman la chestia asta, da? Și nu credeți tot ceea ce vi se spune, luați și ascultați-vă intuiția și investigați puțin lucrurile. Zodia Scorpion. Dragi scorpioni, undeva spre seară lucrurile sunt bune pentru voi, aveți niște discuții foarte, foarte interesante cu un copil, cu persoana iubită. Poate se reiau niște discuții legate de niște acte, legate de un proces. Unii poate vă revedeți cu niște persoane pe care nu le-ați mai văzut de mult timp. Și Pluto, guvernatorul tău, intră în mers direct pe casa a treia. Asta înseamnă că se mai rezolvă în sfârșit acele probleme legate de rude, legate de familie, de casă, legate de anturajul tău. Poate chiar unii scorpioni și începeți, da, să spuneți lucrurilor pe nume, pentru că, da, uite, de joi, domnul Marte, tatăl tău, intră în scorpion, intră în zodia ta și v-am zis eu că voi pregătiți ceva de mult timp sau, sau simțiți că se întâmplă ceva, da? Deci încep să comunici mai mult și spui lucrurilor pe nume. Dar tare mie teamă de miercuri seara, da? Deci vezi ce spui, vezi ce comunici, vezi ce se întâmplă pe acolo. Nu neapărat că e ceva negativ, dar e intens. Regele de spade, roata destinului, soarele. O legătură văd aici cu o zodie de aer, gemeni, balanță, vărsător. Dar este clar că un plan începe să fie pus în aplicare, o strategie. Ceva începe să se desfășoare aici în viața ta. Șapte de cupe. Îți faci multe iluzii, ai multe oportunități, dar știi cum Pluto acolo te poate trezi puțin și la realitate. Multe iluzii, multe oportunități care apar. Ultima carte, 3 de cupe. O bucurie mică pentru tine. Ceva te bucură, ceva îți oferă satisfacție. Petreci. Se clarifică o situație, da? Dar vezi că e ceva legat și de bani sau de valoarea ta personală și este o situație în care tu personal iei atitudine, nu e vorba de ceilalți. Nu este vorba de ceilalți. Zodia Săgetător. Dragi săgetători, pentru voi este o zi bună, chiar e o zi bună pentru săgetător. Mai ales pe muncă, undeva miercuri seara, pe muncă, pe sănătate, poate cine știe și ține evidență prin niște activități pe care le faceți. Fie că sunt chestiuni aparent banale prin casă și acolo toată lumea vă aplaudă și vă mulțumește, fie pentru alți săgetători pot fi chestiuni legate de muncă, depinde fiecare ce programare. Iar Pluto este în mers direct pe casa banilor, asta înseamnă că se mai rezolvă în sfârșit acele probleme financiare. Și cu siguranță foarte mulți săgetători, începând cu ziua de miercuri, o să începeți să vedeți ceva mai clar, da? Cât valorați, cât e bine să cereți, cât e bine să nu cereți. Unii puteți să faceți schimbări în dietă, dar nu aș merge neapărat pe ceea ce mâncați, cât mai degrabă programul pe care îl aveți. Da, începând cu ziua de miercuri. Hai să vedem, dragi săgetători. Și avem pajul de cupe, da. Pajul de cupe pentru tine, 6 de spade. 9 de bâte. Ți este teamă aici, ești îngrijorată în legătură cu un drum, cu o mașină, ceva legat de un copil, de o persoană dragă sufletului tău. Poate aștepți niște vești importante pentru alții. Apoi avem 8 de spade, deci îți dai seama că ești într-un blocaj din care este nevoie să te eliberezi. Ești prins într-o situație cu sau fără voia ta. Dar pentru alți săgetători, repet, vedeți că vi se învârte așa în minte, da, o idee, ceva anume,
Și este bine să dați un pas în spate, să vă detașați, că dacă stai concentrat doar pe o idee, nu se întâmplă. 5 de spade, ultima carte. Deci cineva își trasează aici un teritoriu. Cineva spune gata, până aici sunt eu, de aici încolo ești tu. Atenție puțin pe acte astăzi și pe partea aceasta de nedreptăți. Ceva legat de un drum, de o mutare. Unii puteți să auziți de cineva din jurul vostru care are niște probleme. Zodia Capricorn. Dragi Capricornia, pentru voi este o zi foarte bună, în care, uite, undeva spre seară primiți niște vești extraordinar de bune din partea unei foste iubiri, din partea unui copil. Poate să fie ceva legat de o afacere sau poate, cine știe, este ceva legat de niște acte. Conștientizați ceva, învățați ceva, vă rezolvați ceva privind copilul vostru interior. Da? Pluto este în mers direct în zodia ta, asta înseamnă că se deschide o perioadă în care ai o mai mare încredere în tine în sfârșit și o perioadă în care cu siguranță te vei concentra mult mai mult pe propria persoană, însă este bine să fii puțin atent cu puterea lui Pluto, că nu e de joacă, mai ales că nu este într-o poziție bună atunci când revine în mers direct, nu este într-o poziție bună nici cu domnul Marte, nici cu nodurile, deci nu e ok. Da, pisica vrea atenție și e aici prezentă, cred că se urcă iar pe masă, cred. Regina de spade, 3 de monede. Multă claritate, văd aici o veste pe care o primești legată de o instituție publică, legată de niște acte pentru unii. Dar văd o persoană foarte curioasă care spune, uite, gata. Am luat decizia, m-am hotărât. E ceva legat de un grup format din 3 persoane, deci niște prieteni. Poate un triunghi amoros pentru unii. Pentru alții simt aici că sunt chestiuni legate de muncă sau legate de niște activități în care sunteți voi implicați. Apoi avem 10 de bâte, deci poate să fie și o zi ușor aglomerată pentru tine, în care apar multe responsabilități, în care apar multe lucruri de făcut. Iar ultima carte, justiția. Pot să ai o legătură cu zodia balanță, dar în final văd că se ia o decizie, se clarifică ceva anume. Ceva legat de familia ta, ceva legat de o situație importantă în care te afli. Da, pot fi lucruri, așa cum am spus, legate de un grup format din 3 persoane, poate chiar ceva legat de muncă pentru alți capricorni. Zodia vărsător. Dragi vărsători, pentru voi este o zi intensă, e o zi profundă în care aveți foarte multe lucruri de făcut și undeva spre seară primiți niște vești legate de o persoană din casă, din familie, poate chiar o conversație online, iar alți vărsători sunteți foarte prinși acolo pe niște bani pe care îi așteptați. Poate faceți niște cumpărături pentru casă sau alți vărsători vă investiți puțin energia în treaba aceasta. E, Pluto pentru voi intră în mers direct pe ultima casă astrologică și este un moment în care, știți cum, veți fi așa împinși de la spate să vă învingeți niște frici, niște chestiuni. Poate să fie, știu eu, și o perioadă în care vă crește foarte mult intuiția, dar simt eu aici că se mai rezolvă din anumite lucruri și începeți să mai închideți, începeți să vă dați seama că e cazul să vă asumați anumite responsabilități și să nu le mai lăsați așa deoparte. Să spuneți șefului ce vă deranjează, să spuneți părinților da, ce vă deranjează și așa mai departe. E vorba de a exprima. Da? Trebuie să exprimați chestiile astea, nu le mai țineți în voi că nu e cazul. Hai să vedem, dragi vărsători, pisica e aici prezentă, nu vrea să plece. Pajul de monede, 6 de spade, o bucurie pentru tine legată de un copil, legată de niște studii, poate chiar e ceva legat de un drum, deci o veste bună care apare de la drum sau poate e ceva legat de o mașină, poate e ceva legat de viața voastră, în general vorbind. Ceva ce vă relaxează, vă liniștește. Apoi avem spânzuratul, e o conexiune cu zodia pești, dar și un sacrificiu pe care l-ai de făcut. E ca și cum apar aici niște vești, apar niște lucruri pozitive, dar
care presupun să vezi lucrurile dintr-o altă perspectivă. Ceva pare să fie blocat în ziua de miercuri, dar eu văd aici că rezolvi totuși. Da? Rezolvi prin analiză, prin studiu, prin a te concentra și asupra detaliilor, nu doar a aborda lucrurile așa superficial. Ultima carte, 8 de bâte, ceva se mișcă foarte rapid, așa cum spuneam, deci e ceva de detaliu la tine, ceva îți scapă, da? Și uite că în ziua de miercuri găsești soluția. Atenție că pentru unii vărsători pot fi chestiuni banale din viața de zi cu zi, pentru alții sunt lucruri importante. Tot 8 de bâte înseamnă multă comunicare și înseamnă multă pasiune. Parcă ți se cere să vezi o persoană dintr-o altă perspectivă, să vezi o situație cu alți ochi. Zodia Pești. Dragi pești, pisica e aici cu noi. Pentru voi este o zi bună, să știți. Da? Este o zi bună în care undeva spre seară primiți o veste legată de un fost șef, de un prieten, aveți niște discuții acolo interesante cu niște rude, dar pentru alți pești reușiți să rezolvați ceva, vă vin niște idei geniale sau se deschide o perioadă în care sunteți prinși pe tot felul de chestiuni din acestea legale. Pot fi lucruri legate de studiu, de comunicare, reluați legătura cu niște oameni importanti. Pluto pentru tine intră în mers direct pe casa 11-a. Asta înseamnă, dragi pești, că vă mai schimbați puțin planurile de viitor, cercurile de prieteni. Da, se mai întâmplă acolo lucruri. Un prieten pleacă, altul vine și e nevoie să-i lăsați deoparte. Nu mai insistați, că nu are sens să insistați, părerea mea. Adică luați lucrurile ca atare. Șase de cupe, regele de bâte. Ceva se repetă din trecutul tău. Legat de acest rege de bâte, poate ai legătură cu o persoană dintr-o zodie de foc, leu, berbec, săgetător, sau poate este ceva legat de o activitate pe care cineva o face. Poate este vorba de o afacere, de o veche iubire pentru alți pești, o veche pasiune. Și văd aici, uite, o nedreptate, da? 5 de spade, 8 de spade. Ceva ți se pare nedrept sau cuiva din jurul tău ceva îi se pare nedrept. Și se gândește să renunțe, se gândește să închidă ceva anume. Vezi că este o perioadă în care, așa cum spuneam, ești destul de provocat în relațiile cu ceilalți și asta nu este neapărat ceva negativ, ci mai degrabă e nevoie să mai rup puțin anumite lucruri. Anumite lucruri. E o veste, da? Unii pești simt că e ca și cum vă contactează un prieten, cineva anume și persoana aia, da, vă spune că are niște probleme. Și voi acolo, da, vă dați seama că poate omul ăla nu era pentru voi sau știu eu ce se întâmplă. Bun, dragilor, și acestea fiind spuse, cam astea au fost previziunile pentru ziua de miercuri. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag pe toți. Vă reamintesc de previziunile pentru această săptămână. Repet, urmează evenimente foarte puternice, deci eu una le simt din plin. Sunt cu nervii la pământ și stoarsă de energie. Da? Cred că așa vă simțiți și voi. O să treacă perioada asta. O să treacă perioada asta. Eclipsa din weekend va aduce liniște, dar e o liniște total ciudată și neașteptată. Da? Care poate să creeze și un mic mare haos. De ce nu? Da. Vă reamintesc de aplicație Tarot by AI, când o să fie disponibilă pentru iPhone, o să anunț public, da? Încă nu vor să accepte aplicația cei de la iPhone, na, ce să fac? Asta e viața, nu știu când o vor accepta sau când voi rezolva, o să anunț public, momentan asta e disponibilă doar pentru Android. Sunt anumite chestii care nu țin de mine, că am văzut că sunt tot felul de mesaje. Bun, vă îmbrățișez cu drag pe toți și vă doresc să aveți parte de o zi de miercuri cât mai liniștită.